Bună seara tuturor, eu sunt Andrei și vă prezint FTS RO 2015. Vom introduce jucătorii stelei. Deci Tamașe nu este Alin Toșca. Așa. Uite-l pe Toșca. Așa. Marco Moncilovic, îl băgăm și pe Enache. Așa. Denis Mann e accidentat, deci vom juca cu Noere. Scoatem pe Jamie Vardy și să vedem. Îl băgăm pe Alex Hunter. Lăsăm pe Claudiu Cheșeru, cred că îl voi da pe Alex Hunter afară. Alex Hunter te dau afară, așa. O să-l aduc pe Raul Rusescu de la Osman Lesport. Așa. A acceptat oferta, avem un cont. Așa, îl băgăm pe Rusescu. În rest, echipa este în regulă, să jucăm cu Paris. Deci echipa este Florin Niță, Marco Moncilovic, Alin Toșca, Gabi Tamaș, Gabriel Enache, Junguta Hamrun, Nicușor Stanciu, Adi Popa, Claudiu Cheșeru, Raul Rusescu și Noere. Așa. Așa. Să vedem dacă putem să-i facem față lui Paris Saint-Germain. Începe meciul. Cei de la Paris Saint-Germain au mingea. Popa recuperează, dar nu pasează bine. Enache se duce să recuperează, dar faultează. Acum Cheșeru recuperează. Rusescu. Bara lui Rusescu. Și acum nu ajunge Claudiu Cheșeru. Stanciu se luptă. Toșca. Cavani, bună pasă. Se ducea spre GS. Dar a fost Enache pe fază. Marco Moncilovic nu ține sub marcaj. Tamaș se duce pe el. Reușește Tamaș și acum dă-o Tamaș. Hai. Gnoere a primit de la Claudiu Cheșeru. Gnoere încearcă până la Popică, dar nu se duce spre Popa. Și Popa recuperează și este faul. Să vedem cine va executa. Hamrun, nu. Va executa Nicușor Stanciu. Așa, Nicușor Stanciu. Prinde prea ușor portat. Marco Moncilovic. De la cap. Tamaș, Hamrun. Și Rusescu îl împiedică să dea drumul la minge pe Cheșeru, dar Cheșeru recuperează și Adi Popa. Dă Popa și gol Popa. Motoreta înscrie. Așa. Cu Paris Saint-Germain din pasa spre... Stai să vedem spre cine a fost. Da, stop spre Popa. Dar din prima fază a ratat și mingea a venit cu noroc la Popa înapoi. Noere se duce să recupereze mingea. Dar ratează pasă. Cheșeru recuperează. Se duce singur. Scapă de Thiago Silva și Junguta Hamrun. Nu poate să centreze. Avem corner. Claudiu Cheșeru sare la cap. Gol Cheșeru. Înscrie al doilea gol pentru Steaua. Așa. Se pare că Paris Saint-Germain nu are nicio șansă cu noi, deci meciul cred că câștigat. Ce faci, Noere? Bine că ți-a dat Thiago Silva mingea înapoi. Noere, ce ai făcut? Hamrun, du-te, recuperează.
Pauză. Să vedem pe cine vom băga. Cred că îl voi băga pe Ricky Boldrin în locul lui Hamrun, care face prea multe greșeli. Hai. Gata. A intrat și executantul de picior stâng. Ricky Boldrin. Stanciu. Pasă pentru Boldrin. Boldrin nu reușește să dea drumul la pasă. Și a ținut prea mult de pas. Adi Popa. Stanciu. Tamaș. Ce caută Tamaș în atac? Și lovitură liberă. Nicușor Stanciu. Stanciu. Cu câțiva centimetri pe lângă poartă. De frumos. Se ducea frumos. Portarul nu mai avea ce să facă la asemenea execuții. Marco Moncilovici. Recuperează. Claudiu Cheșeru. Cheșeru poate să dea drumul la minge. Mingea se întoarce cu noroc, dar pasează greșit. Dacă aveți soluții de un mijlocaș bun atacant, lăsați-mi în comentarii. Noere. Rusescu nu poate să treacă de Thiago Silva. Și Silva scoate mingea afară din teren. Intră Mota în locul lui Lucas Moura, șeptarul lui Paris. Vom încerca o pasă pentru Stanciu. Stanciu reușește și Rusescu apără pe Siriu. Încercăm să o aruncăm direct în careu. Popică nu poate să dea mingea pe spate. Și Adi Popa pentru Gnoiere. Gnoiere în duel cu Maxel. Maxel îi dă mingea înapoi și nu înscrie Gnoiere. Matuidese și intră Di Maria. Enache îi pasează lui Boldrin. Boldrin până la Nicușor Stanciu. Stanciu pentru a Popa. Nu trage Popa și... Acesta a fost faul, domnule arbitru, și este lovitură liberă. Putem înscrie. Putem înscrie. Nu putem înscrie. Mă, leu, ce-am ratat. Un pic ne mai trebuia. Și era gol. Asta e, Stanciu s-a jucat cu ocaziile. Asta e. Hai. Să încercăm să le dăm 3-0. Și facem faul. De ce Stanciu? Sau nu Stanciu? Nu, e Claudiu Cheșeru. Wow. Nici că era Stanciu. Maxer. Schimbare post pe post. Noere, dacă nu reușește să înscrie, înseamnă că... Așa, gol Gnoiere. Primul gol înscris de Gnoiere. Și acum Rusescu pase pentru Cheșeru. Cheșeru este izolat acolo și Popa n-ajunge. Stanciu. Unde la cap. Raul Rusescu. Cred că a fost un hands acolo. Gol! Adi Popa. Se bucură mult Tamaș și Gnoiere vine să-l felicite pe Popică. Și a fost o fază chiar spectaculoasă. Și cred că e ultimul. Se-a terminat meciul și suntem campioni. Și am luat cupa din fața lui Paris Saint-Germain. Fernando Boldrin este capitanul nostru. Omul meciului a fost Adi Popa, cu 2 goluri înscrise. După aceea, Claudiu Cheșeru și Noere.